Spre slava lui Dumnezeu, deschidem serviciul divin din această după-amiază cu cântarea 279, Plutind prin furtună. Tatăl nostru care ești în ceruri, în numele scumpului nostru Mântuitor, Domnul Iisus Hristos, în momentul acesta de serviciu divin, venim înaintea Ta ca popor al Tău și îți mulțumim pentru marea Ta bunătate și dragoste pe care o ai față de noi. Amin. Îți mulțumim că stăm înaintea Ta, că suntem în sabatul Tău și că vom asculta cuvântul Tău. Amin. Pentru aceasta Te rugăm să vii în mijlocul nostru, pentru ca Tu să ne înveți și cuvântul Tău să transforme inimile noastre după voia Ta, asemenea Ție. Amin. Fii prezent în inima fiecăruia dintre noi și binecuvântă și servul Tău și fă, Părinte Sfânt, ca în aceste vremuri așa de importante, noi să avem toată ființa dată Ție, pentru ca Tu să ne conduci în gândire, în privire, în vorbire, în fapte, în intenții, în motivațiile noastre. Amin. Și în toate să fie lăudat, mărit și binecuvântat numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt, și acum și în veci de veci. Amin. Amin.
Mulțumim lui Dumnezeu pentru clipele acestea de seară. Această meditație ar trebui să încheie un sabat frumos petrecut la picioarele Domnului. Ar trebui să ne umple sufletul cu dorul după viitorul sabat, care va veni după săptămâna aceasta, și probabil cu dor pentru adevăratul sabat, revenirea lui Iisus Hristos, pentru care ziua de azi este doar o parabolă. Deci ne-am odihnit prin harul lui Iisus Hristos de frământările noastre, pentru ca să învățăm odihna harului lui Iisus Hristos pentru veșnicie. Domnul să fie cu noi toți și mai ales să fie cu noi în dezbaterea și în studiul care urmează de acum încolo, să ne dea har și să facă ca aceste minute să fie minute nu doar folositoare, dar frumoase. Aș vrea tare mult ca nici să nu băgăm de seamă când trece timpul. Singurul care să bage de seamă să fiu eu. Bine ați venit, vreau să vă spun tuturor, vreau să spun un bun venit musafirilor noștri, pentru care ne bucurăm tare mult și pentru care îi mulțumim lui Dumnezeu. Și de asemenea vrem să trimitem salutul nostru tuturor celor ce ne urmăresc, indiferent unde ar fi. Am vrea să le spunem că împreună formăm prin Iisus Hristos împărăția și biserica Lui. Aș vrea să încep cu o întrebare pe care vreau să vă pun dumneavoastră, la care aș vrea să vă gândiți, solicit pe tineri puțin să se gândească la asta. Și de asemenea și ceilalți. Pune preoților următoarea întrebare asupra legii. Hagai, capitolul 2, de la versetul 11. Hagai 2, de la 11. Dacă poartă cineva în poala hainei sale carne sfințită și atinge cu haina lui pâine, bucate fierte, vin, un de lemn sau mâncare oarecare, lucrurile acestea vor fi sfințite? Și vă rog frumos să nu citiți răspunsul preoților, să vă gândiți doar. Vor fi sfințite sau nu? Deci, este limpede, era un proces, era un ritual al Vechiului Testament. Carnea se sfințea la templu, se lua de acolo, se presupunea că ea are în ea putere de a curăți și cumva cu carnea respectivă atingi o altă mâncare, atingi un alt obiect. Se va sfinți obiectul respectiv? Da sau nu? Da sau nu? Cât sunteți de părere că da, vă rog să ridicați mâna. Suntem vreo 2-3. Câți nu, să ridicăm mâna. Suntem vreo 4-5. Bun, mulțumesc. Ideea este că ar trebui să ne frământe subiectul acesta. Hagai a continuat și a zis: dacă se atinge cineva spurcat prin atingerea sa de un trup mort, de toate aceste lucruri vor fi ele spurcate oare? Nu citiți răspunsul. Da sau nu? Răspunsul pe care l-a primit Hagai, în conformitate cu legea, arată că preoții își cunoșteau meseria lor. Preoții au răspuns la prima întrebare. Cum au răspuns la prima întrebare? Nu, iar la a doua întrebare au răspuns da. Deci, dacă se atinge cineva cu un lucru sfințit de un lucru obișnuit, devine lucrul obișnuit sfințit? Răspunsul este nu. Nu. Dar dacă te atingi cu ceva necurat de un lucru obișnuit, devine lucrul acesta necurat? Da. Și preoții au răspuns da. Ce învățăm de aici? Învățăm de aici că necurăția se ia. Se ia. Dar sfințenia? Nu prea se ia. Deci, necurăția e contagioasă. Sfințenia? Nu.
Fraților, nu te contaminezi de sfințenie, poți să stai cu un om sfânt o viață întreagă dacă nu realizezi un act de voință să fii și tu sfânt. Pe de altă parte, dacă stai cu un om care este un om nesfânt și stai împreună cu el, chiar dacă tu nu vrei, asta este una dintre probleme, chiar dacă tu nu vrei, se poate întâmpla să se ia. Asta este deja un principiu fundamental la care trebuie să ne gândim serios. Este posibil ca unii dintre noi să nu fim de acord, alții să fim de acord, cineva din sală mi-a făcut semn că s-ar putea să nu fie așa, dar deocamdată așa este pentru că așa scrie cuvântul lui Dumnezeu. Condițiile în care principiul acesta funcționează le studiem acum. Condițiile, că nu funcționează în orice condiții. Dar în ceea ce privește sfințenia și păcatul, funcționează. În ceea ce privește sfințenia și păcatul funcționează. Repet încă o dată, sfințenia nu ți-o poți însuși decât în momentul în care dorești și ai un act de decizie în favoarea ei, iar păcatul se întâmplă deseori să se ia în viața mea sau în viața ta, chiar dacă tu nu votezi deschis cu el. Fără să-ți dai seama, te trezești la un moment dat că s-a luat. Acum încheiem cu această fereastră și vă invit să deschidem cuvântul lui Dumnezeu în 2 Cronici, capitolul 25. Deci a doua Cronici, capitolul 25, este vorba de Amația, împăratul lui Iuda. Amația a ajuns împărat la vârsta de 25 de ani, a domnit 29 de ani. Mama lui se chema Ioadan din Ierusalim. El a făcut ce este bine înaintea Domnului și întâlnim aici o expresie deosebit de sugestivă, dar cu o inimă care nu era întru totul dată lui Dumnezeu. Vreau să vă întreb pe dumneavoastră cum e asta. Deci, să faci bine înaintea Domnului, dar cu inima cum? Împărțită. Pe jumate. Împărțită. 90%, 95%, 99%. Ideea este că inima nu era întru totul dată Domnului. Bun. Care sunt efectele pe plan practic? Cum poate să funcționeze un om cu inima împărțită care face bine? Sau care face bine cu inima împărțită? Cum e asta? Cineva spune nu-i convingător. Mulțumesc. Altfel, ce se întâmplă? Unde se vede când inima nu e întru totul? Când inima nu e 100%? Unde se vede? La slujire. Bun, dar imaginați-vă dumneavoastră, în viața dumneavoastră de fiecare zi, unde se vede dacă inima dumneavoastră e dată întru totul Domnului sau nu? Unde se vede? În familie, dar unde? Când? Când apare acel 1%? Îmi pare rău că pentru astăzi n-am reușit să descarc o poză de pe telefonul meu mobil. Am mers cu mașina și am văzut pe numărul mașinii din fața mea o idee foarte interesantă. Scrie așa, 99% înger. Și jos continua, dar vai, ăla 1%. Vai, când apare ăla 1%, atunci e problemă. În rest, 99% e ok, dar când apare ăla 1%. Cumva ceva de felul acesta e în viața celui care apare cu inima împărțită. Merge bine, până la un moment dat, în anumite situații, poate nu în situațiile mari, poate în situațiile mici, undeva acolo, vai, acel 1%. Gândiți-vă bine la
la gândul ăsta. Ceva de felul acesta era în viața lui Amația. Sărim peste versetul 3, peste versetul 4, chiar și peste versetul... Hai să citim versetul 5. Amația a strâns pe oamenii din Iuda și i-a pus după casele părintești, căpetenii peste mii, căpetenii peste sute, pentru tot Iuda și Beniamin. Le-a făcut numărătoarea de la vârsta de 20 de ani în sus și a găsit 300 de mii de oameni aleși în stare să poarte armele, mânuind sulița și scutul. Vreau să vă spun că numărătoarea aceasta este destul de importantă. Cu ceva timp înainte se mai făcuse o numărătoare. Numărul luptătorilor din seminția lui Iuda era atunci de 500 de mii. Acum numărul este de 300 de mii. Aceasta arată foarte serios că forța armată a lui Iuda căzuse în ultimele războaie care avuseseră loc. Poporul slăbise. Cu toate acestea, mai erau 300 de oameni, 300 de mii de oameni viteși, care putea să asigure oarecum independența regatului. Dacă ați fi fost împărat în timpul acela, ați fi avut totuși serioase probleme. Ați fi zis, domnule, ce pot să fac? Datorită predecesorilor mei, puterea armată a națiunii mele a scăzut. Dacă ei cu 500 de mii de oameni abia au făcut față la războaie și printre altele, ce să fac eu doar cu 300 de mii de oameni? În fața acestor probleme, probabil sfătuit și de înțelepții lui, versetul 6 spune: a mai tocmit cu plată din Israel 100 de mii de viteji cu 100 de talanți de argint. Ce a zis el? Măcar cât de cât să mai ridic numărul pentru ca să fie oarecum la nivelul militar normal așteptat pentru ca să fac față la ceea ce înseamnă amenințarea celor din jur. Și acum, versetul 7. Un om al lui Dumnezeu a venit la el și a zis: împărate, să nu meargă cu tine oastea lui Israel, căci Domnul nu este cu Israel. Nu este cu toți acești fii ai lui Efraim. Dacă mergi cu ei, chiar dacă ai face la luptă fapte de vitejie, să știi că Dumnezeu te va face să cazi înaintea vrăjmașului. Căci Dumnezeu are putere să te ajute și tot El te face să cazi. Atunci Amația a despărțit ceata care venise din Efraim și a poruncit, iertați-mă, versetul 9, dar ce să fac cu cei 100 de talanți pe care i-am dat oastei lui Israel? Omul lui Dumnezeu a răspuns: Domnul poate să-ți dea mult mai mult decât atât. Atunci Amația a despărțit ceata care venise din Efraim, a poruncit ca oamenii aceștia să se întoarcă acasă, dar ei s-au mâniat foarte tare pe Iuda și au plecat acasă cu mare furie. Între timp, Amația s-a dus la război. A bătut în Valea Sării 10.000 de oameni din fiii lui Seir. Trecem peste versetul 12, care este un verset care aruncă oarecare întunecime peste situația aceasta. Spune totuși: fiii lui Iuda au prins din ei 10.000 de inși vii pe care i-au dus pe vârful unei stânci de unde i-au prăvălit în vale așa încât au fost zdrobiți toți. Am observat ceva, totuși, probabil că este cazul să discutăm amănuntul ăsta și aici. Am observat ceva. Actele de violență apar în general în Scriptură atunci când poporul lui Dumnezeu nu este cu toată inima întors la Dumnezeu. Nu știu dacă ați observat dumneavoastră, dar atunci când David se plimba pe vârful palatului său de vară, trecând prin experiența aceea lui cu Batșeba și cu Urie, în momentul acela, poporul său, sub conducerea lui Ioab, a cucerit cetatea Raba. Când a cucerit-o, poporul, ca niciodată până atunci, i-a chinuit pe locuitorii cetății. Spune acolo un lucru dureros, zice că i-a tăiat în două, i-a ciopărțit, ia. Vă rog să observați, în momentul în care împăratul
coboară standardul relației lui cu Dumnezeu. În momentul în care David are conștiința lui pe tată și se ocupă numai de lucrurile sale, în momentul acela intervine în structura poporului sentimente violente care se manifestă în relația lor cu cei prinși, cu robii de război. Legătura aceasta trebuie făcută întotdeauna. Aici, cei din Seir sunt aruncați pe vârful unui munte, în timp ce Sfânta Scriptură face afirmația aceasta. Amația nu era cu toată inima, totuși. Probabil că dacă era cu toată inima, modalitatea lui de a proceda cu oamenii aceștia ar fi fost diferită. Vă rog să vă gândiți. Sunt multe lucruri în viața noastră, dar a învăța de la Dumnezeu blândețea, răbdarea, susurul blând este una dintre cele mai frumoase experiențe pe care am putea să o avem. Ora, Amația se pare că la capitolul acesta nu învățase foarte mult. Era acel 1% care apare. 99% înger, dar vai acel 1%. În sfârșit, în timp ce lucrurile acestea se întâmplă, pe de altă parte, oamenii din ceata căreia îi dăduse drumul ca să meargă, să nu meargă la război cu el, adică cei din Israel, au năvălit în cetățile lui Iuda, de la Samaria până la Bet-Horon, au ucis acolo 3.000 de inși și au luat multe prăzi. Și încheiem aici istoria. Vreau să mă întorc la versetul cheie, versetul 8, care spune așa, este mesajul profetic. Uite în situația în care ești tu. Ai probleme în legătură cu armata. Ai dificultăți în legătură cu faptul că ești amenințat de jur împrejur de dușmani. Acești edomiți erau la poartă. În timp ce tu ai problemele acestea, profetul vine la tine și îți spune, dacă mergi cu ei, chiar dacă ai face la luptă fapte de vitejie, să știi că Dumnezeu te face să cazi înaintea vrăjmașului. De ce? Care e problema? 100.000 de soldați sunt 100.000 de soldați. Ei sunt puși sub comanda ta și vor face întotdeauna ce le spui tu. Tu ești împărat, pornești la război. La război nu trebuie să faci altceva decât să lupți, să câștigi o victorie. Care e problema? De ce să nu meargă fiul lui Efraim cu tine? De ce să nu meargă Israel cu tine? Spune-mi de ce. Mă puteți ajuta? Cineva spunea, aceasta reflecta inima lui împărțită. Altcineva spunea, erau plătiți. Erau un fel de mercenari. Mulțumesc. Alte gânduri? Neîncrederea în Dumnezeu. Da, frații mei, nu te poți încrede în Dumnezeu și în același timp să faci și tu ce stă în putere. Că noi așa spunem întotdeauna. Fă-ți partea ta și Dumnezeu face restul. Adică dacă am niște bani, plătesc și eu, îmi fac partea mea și după aceea Dumnezeu continuă. Unde a greșit? Deci Amația a făcut ceea ce era cel mai înțelept din punct de vedere strategic al lui de pe vremea, în vremea respectivă. N-a făcut-o singur, s-a consfătuit cu ceilalți. Unde e greșeala? De ce? De ce îi spune atât de dur? Atât de dur îi spune, uite, dacă mergi cu ei, nu vei zbuti. Vreau să vă gândiți acum în paralelă la numeroase situații în care Scriptura spune că noi intrăm uneori într-un jug nepotrivit. Intrăm într-un jug nepotrivit și Scriptura spune că când intri într-un jug nepotrivit, ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Vei cădea. Vei cădea și tu. Spuneți-mi de ce Dumnezeu procedează în felul ăsta. Uneori noi spunem așa, Doamne, dar dacă noi procedăm așa, nu devenim sectari?
Adică asta înseamnă să nu te mai aliezi cu nimeni, asta înseamnă să nu mai ai încredere în nimeni decât cu cei care sunt de credința ta, cei care gândesc ca tine. Ce este asta? Unde este deschiderea inimii față de toți oamenii? Unde este acea deschidere a inimii în care noi spunem că Dumnezeu lucrează prin toți oamenii și așa mai departe? Unde este concepția aceasta? O vedeți? Este sau nu este? Lasă întrebarea deschisă. Haideți la o altă, imagine foarte asemănătoare în capitolul 16. De la versetul 7 la 9. În vremea aceea, Hanani, văzătorul, s-a dus la Asa, împăratul Iuda, și a zis: pentru că te-ai sprijinit pe împăratul Siriei și nu te-ai sprijinit pe Domnul Dumnezeul tău, de aceea a scăpat oastea împăratului Siriei din mâinile tale. La o citire mai amplă veți vedea că este un eveniment extraordinar. Extraordinar aici. Oastea Siriei venise și amenințase poporul lui Dumnezeu în vremea aceea. Oastea Siriei era net superioară oștirii poporului ales. Împăratul Asa a început să tremure din toate încheieturile. În sfârșit, până la urmă Dumnezeu îi spune: nu tu trebuia să te temi. Planul meu era ca ei să cadă în mâinile tale. Dar pentru că tu nu te-ai încrezut în mine, ei au scăpat din mâna ta. Vedeți cum vede Dumnezeu situația, răsturnările de situații. În timp ce noi ca oameni tremurăm de frica noastră, Dumnezeu vede situația invers și spune: nu tu trebuia să te temi, eu aveam de gând să-ți dau în mâna ta această mare mulțime. Știai treaba asta, Asa? De unde să știu, Doamne? Eu nu mai puteam de frică. Am luat argintul din vistieria ta, am cumpărat pe împăratul sirian, i-am spus să rupe legământul cu împăratul lui Israel și așa mai departe. Am încheiat alianțe pentru lucrul acesta, de unde să știu? Da, și Dumnezeu spune: nu. Eu aveam de gând nu să câștigi o bătălie neînsemnată împotriva împărăției de nord, ci aveam de gând să-ți dau în mâna ta pe împăratul Siriei. Doamne, vrei tu să faci lucrul ăsta? Da, extraordinar. Nu m-am gândit niciodată la asta. Prorocul spune: acesta era planul lui Dumnezeu. Fraților, de câte ori în limitările noastre, din cauza fricii noastre, datorită modului în care noi nu-L înțelegem pe Dumnezeu, de câte ori Dumnezeu nu-și poate împlini planul Său glorios cu mine și cu tine? Aveți încredere în Dumnezeu. Prorocul lui Dumnezeu aici nu face altceva decât deschide ochii împăratului și spune: știi ce ai pierdut? Faptul că nu te-ai crezut în Dumnezeu te-a făcut să pierzi o victorie unică. Siria era un imperiu de talie mijlocie la vremea aceea. Nu e vorba de Asiria, e vorba de Siria. Dar totuși, planul lui Dumnezeu era să dea poporului Său o victorie care să strălucească în fața tuturor națiunilor. Dar pentru faptul că nu te-ai sprijinit pe Dumnezeu, ai pierdut totul. Începem să înțelegem acum, frații mei, că în relația cu Dumnezeu, raportul nostru cu Dumnezeu este unic. Raportul pe care Dumnezeu ni-l cere nouă este un raport cum nu se mai întâlnește în altă parte. Dumnezeu spune: predați-vă în mâna mea și eu vă voi da vouă lucruri și biruințe la care nici măcar nu ați visat vreodată. Versetul 8 spune, și discută cu el mai departe profetul: etiopienii și libienii nu alcătuiau o știre mai mare cu o mulțime de cale și călăreci, și totuși Domnul i-a dat în mâinile tale pentru că te sprijinisei pe el, căci Domnul își întinde privirile peste tot pământul ca să sprijinească pe aceea a căror inimă este cum? Întreagă a lui, nu pe jumătate. Să-i sprijinească pe aceea căror inimă este întreagă a lui. Faceți diferența?
Când un om se bizuie pe Dumnezeu, cuvântul lui Dumnezeu numește această stare cum? Inimă întreagă dată Domnului. Sau inimă dată Domnului în întregime. Se sprijină pe Dumnezeu. Cum omul se sprijină puțin și pe alte lucruri? Dumnezeu spune, face bine, dar nu cu inima întreagă. Asta este important. Sprijinește-te pe Domnul pentru ca toți oamenii să vadă unde ți este inima. Pune-L pe Domnul la încercare. Dă-i voie Domnului să se manifeste în viața ta pentru ca toată lumea să vadă de fapt ce e în sufletul tău. Nu este vorba doar că faci bine. Este vorba ca ceilalți să vadă de partea cui este inima ta. Căci Domnul își întinde privirile peste tot pământul ca să sprijinească pe aceia a căror inimă este întreaga a lui. Și acum partea dură de tot. Ai lucrat ca un nebun în privința aceasta. De acum încolo vei avea războaie. Cu alte cuvinte, ai intrat în politică, faci politică, de acum încolo vei avea parte de politică, adică de războaie. Cuvântul ăsta este o mare avertizare pentru toți aceia care sunt în poporul lui Dumnezeu și care cred că cu mijloace omenești rezolvă lucruri sfinte, lucruri mari. Nu se poate. Dacă vrem vreodată să înțelegem cum se rezolvă lucrurile cu adevărat pe pământul acesta, atunci în după amiaza aceasta ar trebui să învățăm că lucrurile se rezolvă cu Dumnezeu. Lucrurile se rezolvă bazându-ne pe El și lucrând prin El în cursul acestei istorii, în societatea noastră, în locul unde suntem noi. Așa se rezolvă lucrurile. Nu lucrăm cu Dumnezeu, lucrurile nu se rezolvă sub nicio formă. Uitați ce mai zice cuvântul lui Dumnezeu. Am citit din capitolul 16. Capitolul 15 este foarte bine legat de această situație. De la versetul 1 mai departe, profetul vorbește cu Asa înainte de această situație și îi spune: Asa, vrei să știi tu cum lucrează Dumnezeu? Spune, vrei să știi? Hai să spun cum lucrează Dumnezeu. Fraților, legați toate aceste pasaje în mintea dumneavoastră și ele vor forma un cadru care ne va ajuta să înțelegem secretul oricărei biruințe în viața noastră. Secretul oricărei biruințe. Biruințe la serviciu, biruințe în viața de afaceri, biruințe în legătură cu problemele de familie, oriunde. Aici este secretul pentru biruință. Deci, 2 Cronici 15. Ascultați-mă, versetul 2, ascultați-mă Asa și tot Iuda și Beniamin. Domnul este cu voi când sunteți cu El. Dacă îl căutați, aș pune eu aici cu toată inima, nu cu inima jumătate, îl veți găsi. Dacă îl părăsiți, și El vă va părăsi. Frații mei, ca idee, întreagă, vreau să vă întreb, cum e cu dragostea necondiționată aici? În ultima vreme, noi vorbim foarte mult despre dragostea necondiționată a lui Dumnezeu. Ce înseamnă asta? Ce înseamnă dragostea necondiționată a lui Dumnezeu? La ce se referă? Se referă la faptul că indiferent ce fac eu, indiferent cum umblu eu, indiferent ce se întâmplă în viața mea, Dumnezeu, Domnule, mă iubește. Este o teologie foarte răspândită și eu nu zic că Dumnezeu nu iubește cu dragoste necondiționată. Dar aveți grijă ca termenul acesta nu cumva să ne înșele. Se aplică și el într-un anumit context. Când îl scoatem din context, dă niște rezultate teribile. Textul spune, Domnul este cu mine când? Când eu sunt cu El. Când eu nu sunt cu El, Domnul nu este cu mine. A,
Îndreptățire prin fapte. Suna îndreptățire prin fapte? Suna Vechiul Testament? Întrebarea rămâne. Cu toate acestea, Cuvântul lui Dumnezeu spune limpede, Domnul cere în relația cu tine o inimă cum? Întreaga lui. Dumnezeu își cere asta. Nu te juca. Că tu poți să faci orice în timp ce Dumnezeu își manifestă dragostea sa necondiționată și te iubește până la capăt, indiferent dacă tu sau eu, fiul risipitor, se mai întoarce acasă sau nu. Gândiți-vă la pilda aceasta. Fiul risipitor pleacă de acasă. L-a iubit tatăl? Da. Dar el a fost risipitor. El a fost la porci. Și dacă nu s-ar fi întors acasă, ar fi rămas cu porci. Fără discuție, Dumnezeu te iubește. Dar Dumnezeu nu te urmează la porci, iertați-mă. Dumnezeu nu vine cu tine la porci. Dragostea lui te cheamă, el te așteaptă, stă la poartă. Dar nu vine cu tine ca să te ajute să hrănești porci împreună. Nu. Dumnezeu stă departe de situația aceasta. El așteaptă ca să-ți vii în fire. Aceasta este lucrul extraordinar. Zice că și-a venit în fire și când și-a venit în fire, s-a dus acasă. Așteaptă momentul acesta al venirii în fire. Este un lucru extraordinar. Inima întreaga lui Dumnezeu, minte întreaga lui Dumnezeu, venire în fire a omului, acestea sunt condițiile de întors acasă. Și Dumnezeu spune, când tu te întorci acasă, când tu ești cu toată inima la el, atunci Dumnezeu, ce spune aici? Este cu toată inima cu tine, fără discuție. Dar dacă îl părăsiți, și el te va părăsi. Nu uitați această ultimă parte. Este înfricoșătoare relația aceasta. Este înfricoșătoare. Repet încă o dată, oamenii aleg prea de multe ori să rămână la porci. Prea de multe ori. Multă vreme Israel a fost fără Dumnezeu, fără preot, fără lege. Dar în mijlocul strâmtorării lor s-au întors la Domnul Dumnezeul lui Israel. L-au căutat și l-au găsit. Acesta este momentul glorios al lor. Întoarcerea la Dumnezeu. Întoarcerea la El. În vremurile acelea când ei nu erau cu Dumnezeu, nu era liniște pentru cei ce se duceau și veneau. În altă parte Dumnezeu spune, pentru că eu dezbinam. Dragii mei, fără Dumnezeu, fără învățătură, fără lege, fără apropiere de Dumnezeu, nu poate să fie nici fericire și nici bine într-o societate, într-o familie sau într-un moment istoric. Nu se poate. Uitați-vă bine cum mergem noi ca și istorie. Uitați-vă bine la ce se întâmplă în jurul nostru. Vedeți bine încotro merge drumul nostru ca și istorie națională, dacă vreți, sau mondială și vedeți ne apropiem de Dumnezeu sau nu. Și vedeți dacă drumul acesta ne duce spre fericire sau spre nefericire. Dacă ne va aduce binecuvântare sau dacă se îndepărtează binecuvântarea de la noi. Și decideți dumneavoastră ce avem de făcut. Versetul 6. Un popor se bătea împotriva altui popor, o cetate împotriva altei cetăți, pentru că Dumnezeu le tulbura cu tot felul de strâmtorări. Cine le tulbura? Interesantă și această expresie. N-avem timp să o discutăm prea mult, dar țineți minte. Rețineți-o. Binecuvântarea lui Dumnezeu aduce pace. Când Dumnezeu nu e cu cineva, rezultatul este tulburare și tot felul de lucruri rele. Dar voi întăriți-vă și nu lăsați să vă slăbească mâinile, căci faptele voastre vor avea o răsplată. Acesta este preambulul. Întăriți-vă și lucrați. Puneți-vă încrederea în Dumnezeu. Pentru că fiecare faptă a voastră va fi răsplătită. După momentul acesta, frații mei, Asa s-a sprijinit pe împăratul Siriei. Capitolul 16 cu versetul 7. Și prorocul vine la el și spune, spune-mi de ce te-ai sprijinit acum pe împăratul Siriei când Dumnezeu îți promisese sprijinul lui. De ce ai făcut lucrul acesta? Și spune mai departe, ai procedat ca un nebun. Păi nu ți-am spus, nu ți-a spus Domnul că e la dispoziția ta. De ce nu te-ai bizuit pe el? Cu inima
plină de durere, spune lucrul acesta. Apoi urmează 2 Cronici 25, când Amația de asemenea face aceeași greșeală și îi ia pe cei din Efraim. Și prorocul le spune, dacă vor merge cu tine, nu vei izbuti, pentru că Domnul trebuie să fie tăria ta. Domnul trebuie să fie sprijinul tău. Scurt de tot, vreau să închid această fereastră și vreau să deschid alta. Pe vremea Domnului Iisus, Mântuitorul stând la masă cu vameșii și cu păcătoși. Contradicție de termeni. În Luca capitolul 15, 1 și 2. Deci, Luca 15, 1 și 2. Toți vameșii și păcătoșii se apropiau de Iisus ca să-L asculte și fariseii cârteau și ziceau, omul acesta primește pe păcătoși. Păi cum e, frate, în Vechiul Testament, pe vremea lui Amația și pe vremea lui Asa, textul spune să nu te aliezi nici măcar cu Israelul, să nu te aliezi cu sirienii, nu, ci stai singur, sprijinește-te pe Dumnezeu. Și aici, dintr-o dată, fariseii intră într-o mare confuzie, zice, păi bine, unde mai este zidul de despărțire atunci? Păi cum? Versetul 2. Omul acesta primește pe păcătoși și mănâncă cu ei? E posibil? Matei capitolul 9, aceeași idee. Matei 9. Versetul 9. De acolo Iisus a mers mai departe, a văzut pe un om numit Matei șezând la vamă, i-a zis, vino după mine. Omul acela s-a sculat, a mers după el, pe când ședea Iisus la masă. În casă, iată că au venit o mulțime de vame și păcătoși. Au șezut la masă cu el și cu ucenicii săi. Farisei au văzut lucrul acesta și a zis ucenicilor lui, pentru ce mănâncă învățătorul vostru cu vame și păcătoși? Iisus i-a auzit ce a zis, nu cei sănătoși au trebuințe de doctor, ci cei bolnavi. Duceți-vă de învățați ce înseamnă, milă voiesc, chiar nu jertfă, căci n-am venit să chem la pocăință pe cei neprihăniți, ci pe cei păcătoși. Încă o dată. Deci, fraților, până la urmă, eu ce trebuie să fac? Să învăț din pilda lui Amația sau din pilda Domnului Iisus Hristos? Ce ziceți? Trăim într-o vreme în care exemplul Domnului Iisus Hristos este foarte mult îndrăgit de oameni, foarte mult îndrăgit de creștini. Am văzut creștini care, eu știu, își formează anturajul lor din necreștini și spun că ei mănâncă cu vameșii și cu păcătoșii. Am văzut creștini care nu se feresc să meargă pe aceeași cale cu ceilalți, spunând că, de fapt, nu trebuie să fie vreo deosebire între ei și ceilalți. Situația aceasta mă îngrijorează puțin și vă invit în după amiaza asta, în minutele care n-au mai rămas, să punem cele două exemple unul lângă altul. Să vedem ce putem învăța. Punctul numărul 1. De ce în 2 Cronici, capitolul 25, de ce profetul îi spune că nu va trebui Amația să meargă cu cei din Israel? Din ce cauză? Exact. Acolo spune, te rog frumos, nu mergi împreună cu Israel pentru că Domnul nu e cu ei. De remarcat, fraților, că dacă Domnul nu este cu cineva, acea persoană nu înseamnă că e neutră. Nu e nici cu Domnul, dar nu e nici cu cel rău. Nu înseamnă că persoana respectivă este, într-adevăr, nu e, el este cu Domnul, nu este prea neprihănit, dar e bun totuși.
E bun totuși. În termenii Scripturii, bun este cel ce stă lângă marele bun. Atât. Bun este cel ce stă lângă marele bun. Să nu ne înșelăm vreodată cu ideea, când îmi caut un prieten sau o prietenă, este adevărat că Domnul nu este cu el, dar de la natură, felul său de a fi, el este bun. Vă rog din suflet, nu vă lăsați înșelați. Vechiul Testament ne ajută puțin aici și spune, nu procedați greșit. Pentru că dacă Dumnezeu nu este cu el, orice ai face mai devreme sau mai târziu, vei cădea. Nimeni nu poate să stea pe picioare atâta vreme cât Dumnezeu nu-l ține pe picioare. Când Dumnezeu nu este cu un om, cu o persoană, gândește-te foarte bine că dacă Dumnezeu nu este cu el, cine este cu el? El niciodată nu este singur. Niciodată nu este singur. Un om nu poate fi singur. Acesta este punctul numărul 1. Când Domnul nu era cu Israel, cine era acolo? Știți, de multă vreme, de multe ori noi spunem așa, unde te duci, dragă? Mă duc acolo. Domnul crezi că este acolo? Nu este Domnul în locul acela, dar nu e prea rău. Nu e prea rău. Suntem întotdeauna învățați să ne gândim, Domnul poate să meargă cu mine în locul acela. Mai ales la capitolul tinerilor. Ce faci de seară? Unde mergi? Păi mă duc și eu să petrec timpul undeva frumos. Unde? Unde? E Domnul acolo? Sau, este Domnul în muzica aceea? Este Domnul în muzica aceea? Nu prea e Domnul în muzica aceea. Dar e bună totuși. La ce e bună? Cum e bună? De ce e bună? Există vreodată muzică neutră? Există vreodată un loc neutru în care să nu intre nici Dumnezeu, nici Satan? E posibil? Este vreo viață în care să nu intre nici Dumnezeu, nici Satan? Este posibil? Foarte mulți dintre noi credem așa. Foarte mulți dintre noi credem că există un spațiu în care nu este Dumnezeu, dar nici diavol prea mult nu este. Dacă Domnul nu este acolo, este altcineva. Vă rog să-mi spuneți. Dacă un preot are haină, dacă un preot are în haina lui carne sfințită și el este sfânt și se atinge de lucruri comune, dar nesfințite, vor fi sfințite lucrurile acestea? Cuvântul lui Dumnezeu spune că nu. De ce? Pentru că sfințenia nu se ia. Nu se ia. Dar dacă un om a fost și s-a atins de o necurăție ceremonială, de un mort, și omul acela se atinge de niște lucruri obișnuite, comune, se ia nelegiuirea aceea sau necurăția aceea se ia? Vor deveni lucrurile respective necurate? Textul spune da. Și în felul acesta vom învăța încă o dată că de fapt necurăția se ia. Spuneți-mi, vă rog, când Dumnezeu spune nu te înjuga cu unul, cu cineva care, cu care Dumnezeu nu este prezent, care este de fapt preocuparea lui Dumnezeu, interesul lui Dumnezeu, unde vede Dumnezeu lucrurile? Poftiți? Fraților, trăim într-o lume în care păcatul se ia. Țineți-vă cât se poate de mult și feriți-vă de sursele de nelegiuire.
Feriți-vă de sursele de păcat, asta este tot. Dacă vreodată veți merge și veți avea un om sau un prieten pentru care doriți vindecarea lui sufletească, atunci stați la masă cu vameși, stați la masă cu păcătoși, vorbiți-le despre Iisus, aduceți puterea Lui în viața lor, faceți ca Duhul Sfânt să lucreze pentru ei, salvați-i și vindecați-i. Dar dacă cumva nu acesta este scopul alianțelor, ci te aliezi cu cineva pentru că vrei să te căsătorești, nu te aliezi cu cineva pentru că vrei să-l salvezi, ci vrei să te căsătorești, atunci ai grijă. Dacă te aliezi cu cineva pentru că vrei să deschizi un business și vrei să câștigi profit, nu te aliezi cu cineva pentru că vrei să-i vindeci sufletul, ci vrei să câștigi tu, atunci ai grijă. Faceți deosebire între cele două domenii și învățați că dragostea necondiționată a lui Dumnezeu se referă numai în momentul în care vrei să salvezi pe cineva. Dar nu mergi cu dragoste necondiționată atunci când tu treci în alte domenii. Aici, cheamă-L pe Dumnezeu să te ajute. Aici, pune totul în mâna Lui și Dumnezeu va avea grijă să te binecuvinteze. Amin. Cum ia ta, cum ia ta.
în numele Domnului Hristos, închidem serviciul divin prin cântarea numărul 225. În toate na mea viață, cântăm primele 4 strofe. Tatăl nostru, dorim să dăm slavă, cinste și închinare numelui Tău prin meritele Domnului Hristos, pentru că Tu te îngrijești de noi de fiecare ca să ne dai hrană potrivită la timp potrivit. Astăzi, când trăim în evenimente atât de însemnate, astăzi când Vaticanul face presiune asupra Parlamentului European ca să sfințească Duminica, astăzi când de câteva luni în urmă Obama a primit o scrisoare din partea Vaticanului să se gândească la sfințirea Duminicii dacă vrea să scape de recesiune. Într-un timp ca acesta știm că Tu îți întinzi privirile peste tot pământul ca să cercetezi dacă inima noastră este întreaga Ta, ca să ne poți sprijini în ultimul examen. Astăzi, Doamne, Tu vrei să ne examinăm fiecare loialitatea față de Tine, sfințind ziua pe care Tu ai sfințit-o. Ajută-ne să facem cu credincioșie păzirea tuturor poruncilor Tale în viața noastră și sfințește viața noastră a fiecăruia din noi, ca să putem sta în picioare în ultimul examen și când Tu ne cercetezi să ne poți și sprijini. Amin. Îți mulțumim și te lăudăm. Amin.